Am ajuns, prieteni, și la lămâi trifoliați, lămâi care rezistă la noi. De la intrare, pe aleea principală, mergeți până în capăt și faceți stânga pe lângă Sera Veche. Ajungeți pe această alee. Din păcate, anul ăsta văd că sunt bolnavi și neîngrijiți, s-au și uscat. Nu cred că ai mai îngrijit nimeni. Aici găsiți lămâi sălbatici, trifoliați, care trăiesc fără nicio problemă până la minus 30 de grade. Dar din păcate anul acesta, din ce văd, s-au uscat și sunt destul de neîngrijiți. Mergem imediat să găsim și un fruct. Ia, sunt destul de mult fruct, doar pentru prezentare. Acesta este lămâia trifoliată. Care rezistă până la minus 30 de grade fără nicio problemă. Doar că trebuie și un pic îngrijiți, ceea ce nu s-a întâmplat în cazul ăsta. Cred că au cam uitat de ei în totalitate, păcat. Așteptăm și noi să se facă la noi în grădină. Au un miros deosebit, sunt rotunde, un pic amărui, acre. Se pot folosi la limonade și, bineînțeles, la salate. Eu consider că este ceva deosebit în România să existe un citric care rezistă fără probleme până la minus 30 de grade. Cu bine, prieteni, să ne reauzim sănătoși până data viitoare.